Ești părintele, ești părinte. Alo, bună seara. Bună seara, domne. Gata. Bună seara. Așa, Fimiu a spart telefonul. Să-i trăiască. A spart telefonul meu. Ia vorbește cu el că trebuie să ai ceva de discutat cu el. Alo, bună seara! Salutare. Blue Piston este numele meu. Cum te numești tu? Blue Piston. Cum? Blue Piston. Și ai tăi cum îți zic acasă? Bobby. Bobby. Ce faci, mai Bobby? Doamne! Spune-mi și mie ce ai pățit, ce s-a întâmplat? Bobby. Deci... Tată! Bun! Deci, adică eu am husă mobil foc de la voi. Așa. Și eu l-am prins pe tata că el nu are husă, că vezi, domne, el și-a dat husa jos că e telefonul prea gros sau că nu îi se încarcă telefonul cu husa mobil foc. Am înțeles. Păi nu are cablu de la noi, înseamnă. Vezi, mă, prost ești, tată. Așa, bun, lăsați-mă o Nu vorbi așa cu tatăl tău, te rog frumos să-mi respecti, da? Da, ăla și în pulă. Așa. Te-ai pus? Pofti, bun, îmi cer scuze, noi avem o relație deschisă. Și eu l-am văzut fără husă de la Mobil Fox și i-am spart telefonul, din greșeală. Bine, nu chiar din greșeală. N-am vrut să-i spart, dar l-am spart. Și vreau și eu să comand o husă la dumneavoastră, dar mi-a zis tata că cică... Băi, Bobby, dar fumezi cam mult. Eu cred că ar trebui să iei husa și să lași țigările, zic eu. Sau tu ești de la țară, ai cai cu tine pe acolo? Alo, m-auziți? Da, Așa, domnul, cum vă numiți? eu mă numesc Mobil. Nume de familie Fox. Domnul Fox. Da. Și eu i-am spart telefonul lui tata. Cum l-ai spart? Am dat el de birou. Păi ce ai avut cu el? Mă, domne, deci... Tată, când mă iei tu pe mine la întrebări? Eu vreau să comand husă Mobil Fox. Da, am auzit că cică... Da, eu nu cred, domne, că e adevărat. Ce? Că cică vin greu, domne, că ar veni nu știu cât de timp. Că... Îmi cer scuze. Am dat și o bericioică. Bobby, tu mergi pe la școală în general? Stați un pic, stai să lăsăm. E tata lângă mine. Da, merg la școală. Puneți-mi întrebări. Păi bun, și tu ai zis că zici că crezi că nu ți ajunge în 3 zile. Da, tu. Tată, dă-te pula mea de aici. Așa vor... Cer scuze. Tată, ne văd oamenii ăștia, ne facem de râs. Unde am pus aia? Stați un pic, vreau frumos, stați un pic. Tată, pe bune, te rog, tată. Așa, domnule, și... puneți-mi întrebări, eu merg la școală, bineînțeles că merg la școală. Ce clasă ești tu, Bobby? Clasa... Mă, tată, stai jos, te joci tu! Red Dead Redemption, ce te vezi? Eu sunt clasa 8-a. Ești în clasa 8-a. Da. Păi și tu până la vârsta asta n-ai învățat că nu e frumos să ne purtăm așa cu părinții și să le vorbim așa urât? Păi și tata, dar mă jură de moartă, mama e de murită, toți mă ia. Aud în cameră, domne, stați să vă zic, domnul Fox. Stați să vă zic ce aud eu în fiecare seară de la mama și de la tata din cameră. Că acum, numai cu d-alea, cu animalule, scuipă, mă-mi pizdă, numai așa îi zice. Și mama o răcă ca toată, mama o răcă ca toată alea, domne, eu cred că o bate de o rupe. Face? Bobby, fii atent. Ascultă-mă ce zic. Da. Tu trebuie să stai în camera ta. Să stai în pat. Să-i lași pe ei, că ei sunt oameni mari și știu ce fac acolo. Important e ca tu când stai atunci în pat să scoți mâna din pantaloni. Mâinile... Cum adică? Cum adică, domne, să scot? Așa faci, a? Tata, stai un pic. Cum adică, domne, să scot mâna din pantaloni? Cum adică? Am văzut eu mai pe la voi copilași ăștia că aveți niște ticuri
să stați cu mâinile în pantaloni și nu este ok. Trebuie să lăsați pe domn comisar în pace. Pe cine? Ce comisar, domne, mă? Vrei să mă de la poliție sau... Stai, mă, tată, băi, tată, dar lasă-ne că ne facem de râs și la ăștia. Vreau și eu să vorbesc cu tatăl tău. Ia de vorbește, ia, tată. Ia, tată, de vorbește, fără de Păi râs. dăm telefon. Bună seara, domne. Bună seara. Vă salut. Cum vă numiți dumneavoastră? Băi, nu contează asta. Păi vorbește, mă, prezită-te, mă, la 80. Nu contează. De ce mi-a spart Fimiu Husa? Telefonul, scuze. Băi, tată, asta e o filmă serioasă. Stați un pic, domnul Fox. Da, Ia lasă-mă să vorbesc cu omul. Da, domne, Domnul spune. tatălui Bobby. Așa. Bobby senior. Dumneavoastră sunteți complet responsabil de educația copilului dumneavoastră. Prin urmare, va trebui să faceți ceva în privința asta și să-i luați și lui personal o husă, poate. Să-mi ia pula în gură asta, mă, ce să fac? Așa vorbești, mă, de față cu oamenii ăștia! Bobby, ei, ce facem aici? De unde să cumpără husă de asta, domne? Să iau acum. Intri pe mobilfox.ro. Mobil, cum? Mobilfox. Mobil Fox. Mobli... Tată, tată. Uite, asta e, nu? 50 de lei de la Scooby. Așa, domne. Și acum ce fac? Dacă dacă alegeți două huse, Două eu huse. am să vă fac special o ofertă. Tată, lasă femeile. Stați, domne, că s-a luat cu femeile astea, cu pozele astea. Lasă-mă, domne! Bă! Așa. Vorbiți, domne, că vorbește copilul ăsta. Ok. Am să vă fac o ofertă. La două huse de la mine veți primi 10 ședințe de terapie. Să mergeți împreună cu Bobby. Ce terapie, Cum să merg eu cu Ce handicapatul ăsta de copil al meu? Așa. Domne, eu vreau husă, dumneavoastră mă trimiteți la Nu este ok ce facem aici. Nu e ok ce facem Și aici. dacă nu, sunăm la protecția copilului. Băi, Păi domne. așa nu folosesc, domne, prezervativ, ce protecție? Băi, domne. Nu cred că este necesar să o dăm în alea. Uite, eu sunt aici pe site-ul Mobil Fox, așa. Uite, îmi place husa asta cu alb. Așa. Asta cu țavă goală. Mă, tată, că nu contează ce scrie pe ea, iau așa. Uite, vreau pe asta eu. Unde dau acum? Încearcă la mama. Cum caut eu telefonul meu? De care telefon? Ai iPhone, de ăsta. Aveți iPhone, am înțeles. Cred că... Da, nu știu să zic, nu cred că mai aveți vreo speranță dacă aveți iPhone. Pe ce treabă are, domne? Domne, știți, este după intelect. Adică, ia hai să discutăm noi aici. Nu, mai lăsați, că n-are rost să, dacă vă explic, nu înțelegeți și... Sunteți de la, domne, de umblă cu Samsung? Domne, știi ce... Hai să nu intrăm în polemică. Tată, hai, dă-te puțin. Acum, adică asta este... Tată, te rog frumos, dă-te. Băi, lasă, dracu. Du-te de aici, du-te. Așa, domnul Fox. Deci, spuneți-mi. Ia-ți tu huselele pe care le vrei tu. Da. Bagă și codul BISOI. Stați un pic așa, cum fac? Aleg telefonul, ce telefon are ăsta? Alege telefonul, că tu știi ce, nu mai vorbi urât, cu tatăl tău. Da, iPhone 14 cred că are. Așa. Ce e asta? Pro Shield. Este cea mai tare husă de la noi. Păi e cu 80 de lei în plus, doamne, mă fut în ea. Nu cred că ai loc, deși tu fiind copilaș și fiind mai micuț, așa s-ar putea. Dar cred că mai ai puțin până descoperi tu ce vorbești acolo. Aha. Nanoglass? Ce e? Nanoglass este, dacă vrei să nu-l mai spargi, este și folie de protecție. Nu vreau, domne, 50 de lei. Faci un sacrificiu odată și îl ții bun 4 ani. Aha, lasă, dă-l încolo, că am eu grijă. Husă misterii. Adaugă o husă misterii pentru Asta ce e, domne, 40 de lei? Vezi tu ce este acolo, nu mai știu toate modelele, avem foarte multe, dar găsești tu în descriere tot ce ai nevoie. Păi, domne, eu vreau să cumpăr, nu să vând huse, aici scrie vândut. Înseamnă că nu mai este pe stoc.
Doamne! Păi eu ce fac, domne, acum? Domnul, cum te cheamă pe tine? Bobby. Tu încerci să-mi consumi mie timpul acum, să-mi iei minutele? Hai, domnul Fox, mi s-a instalat Fortnite-ul. Hai, sănătate, mă fut în husele noastre. Pe bine. Nu mai bine. bine. Așa. Auzi? Știi, Nu. mă auzi, domnul Fox? Zi. Știți cum face tirul când dă cu spatele? Ha, mă lăsați-mă dracu cu husele voastre. S-a instalat Fortnite-ul. Hai, mă, să ne jucăm Fortnite.